Salve dudes, am aici noul obiectiv de la Viltrox 25 de mm 1.7. Este disponibil pentru montura de Sony, de Nikon și de Fuji. Și dudes, înainte să o studiem mai în detaliu, vreau să vă spun partea cea mai interesantă. Prețul costă decât 189 de euro. Vine cu montură metalică, are un inel foarte mare de autofocus și apropo de autofocus, are un autofocus rapid. Putem să vedem și pe exemplul din față. Țineți cont că am cuplat-o pe un Sony ZV-E10, așa că vorbim de o cameră APS-C, bineînțeles, care nu are cel mai rapid procesor din toată gama, logic, dar autofocusul era la 1.7 și după cum bine se vede, face față foarte bine și focalizează cremos, adică nu face hunting, nu poți să vezi vibrații de-astea pe fundal ca și cum stă să se gândească pe ce să focalizeze. Nu, pur și simplu mă ia și nu contează că mă îndepărtez sau mă apropii mai rapid. Am încercat să și fug spre cameră, încercând să dezorientez obiectivul și tot a făcut față. Asta bineînțeles pe video, pentru că pe partea de fotografie, unde ai orientat camera și ai apăsat, acolo a focalizat instant. Pun foarte mult accent pe focalizare pentru că pentru mine asta este cea mai importantă treabă la un obiectiv. Și apropo de asta, inelul nu este de cauciuc, este cred că de un plastic. Asta înseamnă că nu se va lăți, nu se va lăbărți de la temperatură și de asemenea nu lasă urme. Arată foarte slick, e foarte stylish, aș putea spune, acest obiectiv. Îmi pare puțin dubios să-i zic obiectiv pentru că este atât de mic. Deci asta este tot. Cum spuneam, montură de metal și atât. Asta primim. Asta este treaba. Deci merge să o ții și în buzunar. Un Prime 1.7 excelent pentru travel. În banii ăștia primim și un parasolar și mă bucură foarte mult treaba asta, pentru că acționează ca și protecție și dacă trăiești într-o zonă însorită, logic este un must, este un must have. 25 de mm nu este nici colean, nici în partea cealaltă, este cumva între, gen nu e nici 35 de mm sau 50 ca să-l facă de portrete, dar nu e nici un 16 ca să fie prea wide, este fix între și de asta este foarte bun pentru travel. Și în sensul ăsta, pentru a vedea cât de practic este și cât de ușor pot face compozițiile atunci când explorez o zonă nouă, l-am luat în Siget. Sigetsul este un oraș foarte mișto pe Costa Dorada, are deschidere la apă, are și un port drăguț și are o arhitectură de asta interesantă cumva între spaniolă și ceva greacă, cred, pentru că foarte multe clădiri sunt albe pe aici și ce am descoperit e că într-adevăr compozițiile se fac foarte ușor la 25 de mm, nefiind o focală prea folosită de mine. De asta eram și curios să vedem, ok, o fi prea wide, o fi prea tight, nu, s-a descoperit a fi ideală. Chiar am avut norocul să prindem și apusul, așa că n-am rezistat și l-am testat un pic și pe partea de lens flare. Să vedem cum e. În mare parte lens flare-ul este verzuian, se văd elementele. Nu știu de ce pe partea de foto nu s-a văzut la fel cum s-a văzut pe partea de video, dar avem în momentul de față pe ecran rezultatul. Cu excepția faptului că este în mare parte un lens flare verde, arată foarte cremos. Dacă vreau totuși să folosesc apertura de 1.7 în plină zi, asta când filmez, pentru că atunci când fac poze doar dau shutter-ul mai mare și cam asta a fost, trebuie neapărat să folosesc un filtru ND. Și asta se întâmplă atunci când ai o apertură de 1.7. Acum, dacă reușesc să și înfiletez, un pic cu atenție să nimeresc filetul pentru că folosesc niște step-up rings-uri, aia a fost perfect. Și fraților, ăsta a fost setup-ul meu. Bineînțeles, am folosit un ND variabil ca să pot să controlez expunerea. V-am spus, este musai. 10 stepuri excelente. Și asta, din punctul meu de vedere, este camera poate nu ideală, dar aproape de ideală pentru travel. Zic aproape pentru că avem totuși o focală fixă de 25 de mm, dar la un zoom n-am fi avut 1.7 la apertură. Așa că atunci când apune soarele, am totuși un obiectiv care lasă foarte multă lumină să intre și atunci voi avea niște fotografii lipsite de noise chiar și în lumină scăzută. Trăiască 1.7-le. Pentru că știu că majoritatea dintre voi sunteți fotografi și nu neapărat videografi, hai să ne uităm la niște poze făcute cu acest 25 de mm de la Viltrox. În primul rând ne uităm în centru. Acolo obiectivul este cel mai sharp posibil și după cum bine vedem, acest 25 de mm nu dezamăgește. Dacă ne uităm în colțuri, vedem de asemenea că este suficient de sharp încât să fie bine, să nu fie rău. Iar culorile randate de obiectiv, ei bine, astea nu contează. Pentru că atât timp cât șutăm în RAW, și asta este singura variantă acceptată, putem să schimbăm cum vrem noi în Lightroom, dar în mare parte sunt, bineînțeles, ca și în realitate. Nu are niciun fel de tint sau altă chestie de asta vizibilă. Literalmente ce vezi, aia obții. Iar în final acest Prime este unul, aș putea spune, versatil. Chiar dacă nu este zoom, este un Prime versatil.
Avem și 1.7, 25 la care v-am spus este fix la mijloc, iar din punctul meu de vedere nu văd să-l mai dau jos de pe ZVE10. Mi se pare că fac o echipă perfectă și trebuie să vi-l arăt aici mai mult la cameră pentru că arată absolut grozav. Deci cumva dimensiunile, rația, obiectiv, cameră mi se pare ideală. Deci asta și cu un mic strap așa mergem oriunde. Dacă vă gândeați la un setup pentru ceva vacanță în vara asta, ăsta este setup-ul ideal. Micuț, pac, rapid, țanca, țanca, banga, banga, fără sunet și cu un autofocus instant excelente. Uite cât de cool aș arăta dacă aș avea un viewfinder. Fraților, am pus în descriere un link către acest Viltrox 25 de mm 1.7, din nou valabil pe montura de Sony, Nikon și Fuji și până data viitoare v-am salutat. Pa, pa!